Domnul comandant, e regulă? Da. Deci, regula, ați spus-o în mare parte, da? Da. Să nu avem discuții, să nu... Deci, din partea lor, clar, ei sunt foarte pașnici, oamenii vor încerca să respecte exact ceea ce ați spus, nimic altceva. Se merge în coloană, nu se blochează nimic, nu se blochează ambulanțe, mașini de pompieri, salvări, eu știu, copii în mașină și alte chestii. Răzvane, trebuie să menționez în timpul protecției 3 ore, deci avem autorizare. Da. Putem, dacă nu vine nimeni de la prefectură, prefectul sau cineva să stea de vorbă cu noi, intrăm la spontan. Da. Poți să pui mâna pe telefon, să-i suni, să vină un reprezentant să dea de vorbă cu noi. Deci noi nu suntem violenți. Deci 3 ore suntem autorizați, după 3 ore intrăm la spontan. Nu blocăm nimic, absolut. Dăm drumul la mașinile mici să circule, salvare, trebuie să ne spunem doleanțele cuiva. Da, vă ascultăm. Un reprezentant al guvernului. Vă ascultăm. Da. Bun,